Salutare tuturor, n-am timp să stau. Am găsit fortăreața cu ăsta și ne bat ăștia și... Da, am găsit ăsta, dar să nu pice ăla urât, că vreau să eu vreau să fac rost de capete. Și ăla să facă rost de... Dar lasă capete acum, ai la Blaze Road-uri. să bat ăștia. Revin. Ok, am revenit acum. Dă unul. Ok. Eu nu mi-am luat scut și nici armură. Da, nici una. Bă, am găsit spawnerul. Am bătut-o, nu mi-a dat, mi-a dat. Mi-a dat. Hai că mai bat unul. Mi-a dat și ăsta. Hai că am looting, de asta am. Bă, atâta noroc. Acum asta să fac să mă regenerez. Să-mi fac și eu un scut. Ăla își face scut. Hai că ți-aduc și ție. Ok. Hai că mă duc să mai bat blaze roturi. Nu. 2 hituri îi trebuie. Mai unul. Gata. Ne ajung 5, nu ne ajung parcă, nu? Ia și tu 7, 8 să avem. Stai să mă regenerez. Uite-l pe ăla. Nu ajung. E, da, de nu dau eu cu săgeata. Ala, m-a omorât, lol. Negru ăla. Pe mine nu mă intre... Am să revin. Ok, haideți că am revenit. Ok. Hai mă pe cărnatul ăsta. Dar nu vezi cum zbor, că... Ai și să-mi dai și mie niște săgeți. Nu am decât una. Dacă l-am bătut și pe ăla. Să-mi spui că mai găsi... Lasă-mi mie că aveam looting. Lasă-mi mie pe ăla negru. Uite, încă unul. Nu mi-a dat cap. De acum... Uite spawner! De blazuri. Hai că știu cum să fac, să ne dea. Îl sparg? Nu știu. Sapă, da. Sapă. Mă uit după de-aia negri. Acest episod chiar nu vreau să fie lung și nu mă interesează câte like-uri să strâng, doar vreau să strângem. Atâta. Mă, se spawnează. Cred că trebuie să pui torțe. Nu trebuie. Uite-l! În sfârșit. Am 6. Hai că mai am și eu, ne ajunge. Ne mai trebuie, nu, ne mai trebuie una. Că poate... Da, mă. Dacă îți 12 fix. Bun. Dă-mi alea. Dă-mi bețele. Toate. Bă, stai Bă! că te spawnează. Bate. Bun. Stai. Bețele. Mama, hai să plecăm, că am 22. Păi hai, mai bate. Bă, uite câți de ăștia îs! Hai, bate. Hai că unul trebuie să ne dea cap. Uite unul acolo. Lasă-mi mie, nu mai dau ei. Îi dau... Bă, am looting... Am looting 3 și nu-mi dau. Bă! Bă, hai tu și zic că... Lasă, taci! Taci! Hai. Uite. Bă, dacă o să ajungi mare și o să se uite la videoclipurile Bă! Eu spun ceva. Și ăsta îmi dădea cap. Revenim când găsim și... Când, de fapt, mă duc eu să mă bag cu endermanii aia. Ce? Da, am și cal pe nume Cors. Am eu un ender pearl. Uitați, hai să facem primul Eye of Ender. Ok, o să-l batem, cred că mâine, practic, pentru că zic că nu mai poate să joace. Dar noi până atunci o să mergem și batem Enderman. Hai să facem repede aici căul. Repede. Pentru că da, ne grăbim. Ca să luăm Ender Pearl-urile și acest episod chiar nu vreau să fie lung. Ok. Mai fac una. Un bloc. Lăsați așa. Îl împărțim la 7, 2, 3,
4, 5, 2, deci 4, 2, 6, 7. Punem aici. Punem aici. Punem aici. Punem aici. Punem aici. Punem aici și punem aici. Și împărțim astea două, uite așa aici și ăsta aici. Punem blade rod-urile repede și cu Eye Fender-ul aici. Stați puțin. Unde, uite-l aici. Și punem asta, cum am zis, aici sau aici. Da, acolo trebuie. Sunt puțin grăbit, într-adevăr, și acest episod chiar nu vreau să fie lung și am găsit și diamante înainte să de editat. Am stat foarte mult off camera, dacă puteți vedea, și am o grămadă de quartz. Uitați cât quartz am, e full ăla. Și am găsit și full netherite, uitați. Și vreau să fac level 30 rapid, să-mi enchantez pantalonii și atât deocamdată. Revin când o să am destule ender pearl-uri. Ok, haideți că am găsit 11 ender pearl-uri. Să le fac eu acum repede. Bine că am eu looting, sincer. Și hai să luăm ăsta, să facem un enchant. Asta e să fac în blocuri. Pentru că am prea mult spațiu așa. Uite, așa am la fix, am 9 blocuri. Și o să facem și ăsta și nu știu cum se numea. Nu mai știu. Beacon, mă, beacon. Asta se iau asta de aici și fac așa. Și am fermă de cartofi, acolo niște găini. Hai să vedem cine pică pe pantaloni. Da, să vedem cine pică și pe sas. Și cum am spus, sunt full netherite. Și mi-a picat pe pantofi, pe buți niște Depth Strider, cum am spus. Hai să vedem, ne pică ceva. Breaking 3, ok, atâta. Mă duc să fac level în nether. Cum și-a făcut casa acolo. Mie chiar îmi place. Nice. Revin când o să fac level. Ok, haideți că am revenit, am stat foarte mult. Și hai să mergem să facem pantalonii repede. Am făcut level 33 în caz de orice, dar nu am quartz de la... Am un creeper pe casă, nu pot să cred. Deci nu pot să cred că am un creeper pe casă. Moare. Ok, prea slab. Și hai să ne facem repede ăsta pantalonii, pentru că vreau să batem o dată dragonul cât mai repede posibil. Cred că ne ajunge o de asta, cred. Și vă dați seama că am aruncat tot lapisul în foc pentru că am prea mult. Și n-am ce să fac eu cu atâta. Și hai să facem repede aici pantalonii. Bă, am lag. Ok, 3, 2, 1 și... Breaking 3 și protection e ok. Hai să mai facem o pereche. Și apoi le combinăm. 7 diamante. Am nevoie. Ok. N-am să editez mai nimic, adică să-l pun pe pauză, adică că nu stau atât de mult sau pierd niște... Înțelegeți voi. Și ia, cine pică? Blast Protection e ok. Blast Protection și Breaking 3 e ok. Hai să acum să le combinăm. Așa ne dă... Nu. Așa îmi dă Blast Protection 4 și dacă fac așa ne dă Protection 3. E mai bun Blast ăsta, așa se putea spune. Și hai să mergem să le facem acum în Nether, până că trebuie. Deci nu pot să cred că mi-a fost furat. Deci eu nu pot să cred că mi-a fost furat. Nu că...
Revin când mă duc să-l caut, că aveam 12 bucăți. Ok, m-am alarmat puțin, dar mi le-am găsit în chest. Aveam 12 bucăți, așa cum am spus. Și mai aveam o bucată. Bine că mi le-am găsit, că țin foarte mult la ele. Vă spun sincer. Să așa puțin. Mai am bucăți, nu mai am. Hai să le facem pentru totdeauna odată bucățile de netherite. Cred că era ceva de genul, nu? Da. Știam eu. Așa. Stai putea. Poți așa? Aparent da. De ce să ne facem pantalonii? Gata. Full netherite suntem. Suntem full. Nu ne mai trebuie nimic. Uitați. Bang. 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 Gata. Ce ne mai trebuie? Pe video. Tot. Gata. Stai, filmez. Gata. Uitați. Feather Falling 4. Fire Protection 3. Depth Strider 3. Blaze Protection 4. Breaking 3. Protection 4. Breaking 3. Thorns 2. Și Fire Protection 4. Breaking 3 și Aqua Infinite. Avem tot ce ne trebuie. Pe sabie avem Looting 3, Sharpness 5, Sweeping Edge 3 și Mending. Și pe Ternăcop avem Breaking 3, Efficiency 4, Fortune 3. Și să vedeți și am găsit la Sergiu în casă papucii mei. Papucii mei ce aveam la vânzare de 3 lucruri. Și da. Așa că îi pun înapoi, că s-a fură tot. Și Nobe, da. Ia asta așa. Există Looting 4, oare? Ia. Stai că fac sabia aia. Eu nu dau asta pe prostii. Nobe, asta cu smite. Eu fac și pe asta. Dar hai să dormim mai întâi. O să-mi fie dor de aia. Astea, sincer. Da, asta e. Hai să mergem să căutăm astea. Adică să vedem, da, ce ne pică ok. Da, nu cred că merge smite-ul. Dacă aș încerca. Deci asta cu looting și asta merge. Gnobe cu 1, looting 3. Decât gnobe cu cel de atâta. Și dacă fac așa, cam tot aia. Ok, am făcut și asta cu smite merge? Nu merge așa. Dar ce dă? Deci smite 3 tot ce dă. Și dacă pun eu Knobecul, dă Knobe 2. Ne pierdem tot ăla. Stai, smite-ul. Nu. Stai, nu e așa. Mi dă? Knobe 2 și dacă fac Kimber, too expensive, cred că e prea scump. O să fac și ne dă Knobe 2 și pe aia fac și cu smite-ul. Că îmi fac cea mai pe sabie dintre toți. Pe bune. Ok, o să revin cred că mâine pentru mine. Pentru că trebuie să-l așteptăm pe Zesche și să vină toate persoanele să batem dragonul. Că noi suntem deja full. Adică uitați-vă ce sabie avem, stați așa. Uitați-vă ce sabie avem și ne mai facem și ce arc. Facem de toate. Merg acum și mai fac eu XP în Nether și iau și quartz. O să facem o casă destul de mare, o să facem dar și ceva. Vedeți asta cum e acum? Ia uitați-vă acum. Ok, haideți că am și venit. Așa arată acum. Mi-am făcut-o cu... De asta mi-am consumat total și mai am. Uite că am o lanternă aici. Cum să o punem? Uite, o punem... Nu mere. O punem aici. N-avem numetă. Ba nu, uite. Uite, o punem aici. Să fie simetricul ăla. Și cum am spus, mă duc să fac level. Revin cel mai posibil când o să am level destul să fac la astea două. Și revin când o să fac asta cum am spus și o să batem dragonașul. Ok, haideți că am venit pregătit acasă.
Sper că sunt destul de pregătit. Am să fac ceva să minez. Hai să vedem. Deci, ăsta cu knockback și ăsta așa. Și dacă îl întorc, nu mere. Fac așa și knockback 2. Și acum fac și cu smite. Mere. Zi-mi că mere. Too expensive, nu înțeleg. De ce nu merge? Asta e, asta cu smite o vindem. Dar hai să-i dăm un nume la asta. Stai, de ce costă? Îmi costă 16 level doar ca să fac? Stai. Îmi pun numele Forța. Așa. Wow! 16 level! Știi că mă duc acum să iau ăsta din casă, quarțul. Că bine că am avut și cu de-ala. Ce zice? Am avut de ăsta. Bă, de când? 16 level. Uite așa. Hai, dă level. Dă-mă level. Ce cu atâta level? Să bagi joc? Stai că nu-i bine. Dă tot gold încoa. Stai că nu-mi place. Cum adică? 16. Se cam și infernal. 15. Aproape. Parcă și din pescuit faci, corect? Ia, hai că mă duc eu acum la pescuit. Nu-ți iau asă 5. Le fac blocuri. Le fac blocuri acum repede. Și câte blocuri avem? 5, 8. O să mai vând din ele, bă, da, seama. Dacă faci niște blocuri de diamant să ne flexăm. Bă, 16 level! De când? LOL! Nu știu sincer. Nu. Așa. Bun. Dacă fac o undiță acum repede. Dar n-am string. Nu cred că am string. Am string. STRING. Mă duc să iau de la Sergiu. Sau de la unul dintre ăștia. Bă, 16 level. Revin când o să fac level 16 din pescuit. Ok, am revenit, am luat sabia lui ăsta lui Sergiu. Pardon. Nu o să se supără că-i doar cu luri, se repară singură. Hai că n-are de ce. Eu iau eu împrumut. Și oricum, am găsit la el netherite-ul. I-am zis că la mine încet, dar la el acasă le-am găsit. Și stați că mă duc în curte la găini să fac cu peștele, să pescuiesc. Eu știu că faci level dacă pescuiești. Eu așa știu. Uite, ori dat ouțe. Uite, găinuși. Hai să minăm. Să minăm, să pescuim o dată. Bă, 16 level doar ca să-mi pun un nume. Sincer, nu mă așteptam. 16 level. LOL. Ok, să facem repede, repede, dar repede. Level. Primul pește. Al doilea pește. Stați așa că poate primești ceva bun pe video și poate zice cineva că am folosit creative și să am aici dovadă. Să am dovadă că n-am folosit creative. Uite că se... Da. Bă. Nu mai veniți pe casa mea. Nu mai veniți pe casă. Dați jos. Dați jos acolo. Acolo. Ce-am crezut că mi-a intrat un schelet în casă. Ok. Hai că pe noi nu ne interesează zombie sau ăstea, nu, pe noi ne interesează level-ul. Level-ul. Hai, dai ceva bun. Hai că știu că dai. Dă-i odată. Dansul lacului, dansul lacului.
O, și pește, mai trebuie să dau o dată și... Hai, dansul peștelui, dansul peștelui. Nu ne dăm nimic, mai dăm o dată. Mai dăm o dată. Mai dăm o dată, hai. Hai că știu că dai ceva. Hai, mă. Dacă fac așa... Știu că se aude o oră pe filmare, dar asta e. Hai, dă-i. Nu ne-a dat nimic, bun. Hai că mergem să-l punem și la prajală. Sări, sări, așa. Hai să facem o dată pentru totdeauna mânele. Deci ne costă 16. Deci punem așa. Forța sabiei. Și acum merge dacă fac așa? Da, nu merge. Da, o să o vând, vă dați seama. Nu sabia asta, nici într-un caz. Sabia asta. Vă dați seama. Am Protection 2, Death Protection 4 ai. Asta e așa că poate mai fac eu ceva de acolo. Da, n-are rost, sincer. Că... Deci, cum am spus, o să revin când o să revină toți.